Spuneam că vom încerca să continuăm firul acestor meditații și fratele Andrei a subliniat din versetul 4, așa cum am văzut, această trăire sau umblare după sau în adevăr. Sigur că este deseori o înțelegere poate insuficientă, alteori o înțelegere eronată cu privire la ce înseamnă adevărul și cum se traduce în viața noastră trăirea după adevăr. Acesta ar fi un prim lucru. Și un al doilea lucru este că versetul următor face această legătură și practic ni se prezintă aici aceste cuvinte pereche: adevăr și dragoste. Este important să vedem ordinea: adevăr și dragoste. Și lucrul acesta este prezentat nu numai în epistola aceasta, mai sunt și alte locuri, sigur că nu este vremea să vedem în detaliu acum. Dar pe primul loc este adevărul și în privința aceasta aș vrea să ne aducem aminte că întâi de toate este vorba nu de părți de adevăr sau frânturi de adevăr sau fragmente din adevărul cuvântului lui Dumnezeu. Atunci când dorim să trăim după ceea ce ne-a poruncit Domnul Iisus Hristos, prin cuvânt trebuie să fim atenți să trăim adevărul. El este unic, el este complet și adevărul are această triplă sursă. Domnul Iisus Hristos, care ne spune în Evanghelia după Ioan, capitolul 14, versetul 6, eu sunt calea, adevărul și viața. În al doilea rând, Domnul Iisus spune rugăciunea lui din Ioan, capitolul 17, sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Și o a treia sursă a adevărului, o am regăsit-o și s-a stăruit asupra ei în capitolul 5, în al epistolei 1-a lui Ioan, capitolul 5, versetul 6, partea finală, fiindcă Duhul este adevărul. Toate aceste trei surse ne vorbesc despre adevărul personificat, despre adevărul întreg, despre adevărul pe care ni l-a dat și ni l-a prezentat Dumnezeu prin cuvântul Lui, prin viața Domnului Iisus și prin puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Sigur că atunci când iei din Biblie ceva ce-ți convine, ceva cu care ai vrea să lovești pe alți frați și afișezi pe undeva și zici ăsta este adevărul, oare? Frânturile de adevăr, chiar dacă sunt din cuvânt, nu reprezintă adevărul și nu reprezintă dreptarul după care trebuie să mergem ca oameni credincioși. Ioan subliniază aici că am văzut pe unii din copiii tăi umblând în adevăr. Și Ioan subliniază aici ca o chestiune de apreciere faptul că o parte dintre copiii acestei doamne, acestei credincioase, primiseră adevărul, probabil toți copiii ei primiseră adevărul, dar unii dintre ei trăiau adevărul. Cu alte cuvinte, adevărurile pe care le primiseră în mintea lor și poate chiar în inima lor, deveneau pe zi ce trece o umblare a fiecăruia în parte dintre ei. Acum spuneam că există această pereche de cuvinte extrem de importante și care practic dau conținut, dau sens acestei epistole, adevăr și dragoste. Se vorbește aici fără îndoială despre dragostea de frați. Iar și în această privință sunt multe confuzii sau neînțelegeri chiar între noi cei credincioși. În relația cu lumea, credincioșii sunt chemați să manifeste, cum se spune în a doua Petru, iubirea de oameni. Asta înseamnă să putem fi față de cei necredincioși, repet, să le putem arăta iubire din iubirea lui Dumnezeu, să putem arăta apropiere față de nevoia lor de mântuire, să le putem arăta pe Domnul Iisus Hristos și pe Dumnezeul dragostei sau al iubirii, să le putem propovădui Evanghelia,
Și atunci când propovăduim Evanghelia, fie de la persoană la persoană, fie Evanghelia publică, trebuie să ai în inima ta această iubire de oameni. Vestirea Evangheliei nu este doar o proclamare seacă, depersonalizată. Vestirea adevărată a Evangheliei înseamnă implicarea celui care vestește Evanghelia în situația celor care ascultă Evanghelia și care nu-L cunosc pe Domnul Iisus Hristos, cu alte cuvinte, să o faci din dragoste, să iubești pe oamenii aceia sărmani. Și dacă iubești pe oamenii aceia sărmani, când vei spune despre Evanghelia Harului Lui Dumnezeu, fără îndoială că vei aminti sau vom aminti despre starea noastră de păcat, vom aminti ce a însemnat, ce se spunea în Coloseni, capitolul 1, vrăjmași ai Lui Dumnezeu, prin gândurile și prin faptele noastre rele, să vorbim despre Evanghelia Harului Lui Dumnezeu și anume prezentând starea de păcat a oamenilor, a noastră, a tuturor și grozăvia acestui păcat în ochii Lui Dumnezeu, dar Evanghelia adevărată nu rămâne doar aici. Sunt oameni care chipurile vestesc Evanghelia, dar care își biciuiesc ascultătorii până la a-i desfința, nu știu altceva decât să-i umilească, să-i zdrobească și să le spună doar cât de păcătoși sunt. Este o parte a adevărului, nu este tot adevărul. Când vestești adevărul lui Dumnezeu, acesta îl vestești și cu dragoste. Oamenilor trebuie să le vorbim despre dragostea lui Dumnezeu. Aș face o paranteză, dacă îmi permiteți, și, de exemplu, acel frumos text care a fost citit de către fratele nostru la început, din Epistola către Coloseni, voi puncta doar câteva idei de acolo, pentru că mi-a plăcut foarte mult și se lega cu ceea ce doream împreună să prezentăm din epistola a doua către al lui Ioan. De exemplu, în versetul 13 se spune așa, voi reciti: El ne-a izbăvit, adică Dumnezeu ne-a izbăvit de sub puterea întunericului și ne-a strămutat în împărăția Fiului dragostei Lui, în care avem răscumpărarea prin sângele Lui, iertarea păcatelor. Mântuirea noastră este rodul dragostei lui Dumnezeu. Mântuirea noastră și chemarea noastră la mântuire este această șansă a vieții noastre din partea unui Dumnezeu care ne-a iubit și ne iubește. Unui Dumnezeu care ne cheamă. Unui Dumnezeu care ne spune că suntem păcătoși, cum se spune în versetul 21, erați străini și vrăjmași prin gândurile și prin faptele voastre rele, asta era starea noastră reală pe care ne-o arată Scriptura, dar dragostea lui Dumnezeu ne arată mai departe că Domnul Iisus Hristos ne-a împăcat cu Dumnezeu, El v-a împăcat acum prin trupul Lui de carne, prin moarte, moartea pe cruce a Domnului Iisus Hristos. Este această expresie deplină a dragostei lui Dumnezeu pentru mântuirea unor păcătoși ca noi. Chemați prin Evanghelie să înțelegem dimensiunea dragostei lui Dumnezeu, să dăm curs acestei chemări a dragostei lui Dumnezeu, în așa fel ca, așa cum am citit, să avem, cum se spune în versetul 12, parte de moștenirea sfinților în lumină. Și să fim împreună în împărăția Fiului dragostei Lui. Mi-a plăcut istorisirea spusă de Andrei, care a reprezentat o frescă de ce înseamnă prețuirea pe care oamenii chiar pe pământ o acordă unor celebrități, unor mărimi omenești. Și este adevărat. În general suntem atenți la cei care au o anumită prezență în această lume, dar ce se întâmplă? Sau ce s-ar întâmpla dacă am înțelege că mult mai mult decât 4 stele pe umăr sau pe altul, Cel care ne cheamă la mântuire are în mâna Lui toate stelele Universului. Cel care ne cheamă și care ne-a dat mântuirea are stăpânire, cum se spune aici, asupra tuturor lucrurilor. Ce măreție este în persoana Domnului Iisus Hristos!
La un asemenea mântuitor ne cheamă Evanghelia și la un asemenea mântuitor vă chemăm, iubiții noștri ascultători, aceia dintre noastre care încă poate n-aveți această certitudine, această siguranță că păcatele dumneavoastră ca și ale noastre au fost iertate prin sângele Domnului Iisus Hristos. El este Domnul Slavei. În Evanghelie îl vedem fără îndoială și ne amintim într-un mod deosebit de patimile Domnului Hristos, dar să nu uităm că Domnul Iisus Hristos este astăzi Domnul Slavei. Are întâietatea în toate lucrurile și această poziție reală a Domnului Iisus Hristos o primim, o înțelegem doar prin credință. La un asemenea mântuitor ne cheamă Evanghelia, deci să putem face parte dintre Sfinții lui Dumnezeu, dintre copiii lui Dumnezeu care au parte de moștenirea Sfinților în lumină. Este nevoie în ceea ce ne privește de acest pas al credinței și de asemenea de această recunoaștere prin pocăință a stării noastre de păcat. Doamne, cum spunea și fariseul acela cu vameșul, pardon, ai milă de mine, păcătosul, și Dumnezeu a avut milă de el. Niciun om păcătos care a venit să caute mântuirea la Domnul Iisus Hristos n-a fost refuzat vreodată. Și dimpotrivă, toți aceia care au considerat că n-au nevoie de mântuire au rămas pierduți în păcatele lor. Întorcându-ne la textul nostru, adevăr și dragoste. Atunci când trăim adevărul, atunci când înțelegem din cuvântul lui Dumnezeu întreg adevărul, ei bine, atunci poate să fie și o înțelegere și o trăire așa cum trebuie, deci în adevăr a dragostei. Spuneam că dragostea sau relațiile noastre umane îmbracă mai multe aspecte față de oamenii din lume, așa cum precizam, cuvântul ne spune să manifestăm milă sau și alături de ea iubirea de oameni, de situația lor, de starea lor care necesită mântuire. În relațiile dintre credincioși, aceia care sunt în părtășie, care sunt în adunarea lui Dumnezeu, aici se aplică ceea ce spune Scriptura, dragostea de frați. Și credincioșii aceștia, fiii acestei Doamne, trăiau și progresau în această trăire, în dragoste, cum se spune, unii față de alții. Este farmecul, este frumusețea părtășiei creștine pe terenul adevărului, atunci când frații înțeleg această cerință, această chemare ca să trăiască împreună în dragoste. De multe ori, când nu ne facem timp și când resursele noastre spirituale nu se concentrează cum trebuie și unde trebuie, adică în dragostea față de frații credincioși, mergem pe alte meleaguri, mergem pe alte coclauri și acolo risipim probabil această capacitate a noastră emoțională pe lucruri la care nu suntem chemați. Și mai este un al treilea aspect al relațiilor cu oamenii, și anume relația cu cei care aduc învățătură abătută, cu cei care dezbină, cu cei care trăiesc în păcate morale grave și nu se pocăiesc. Cuvântul ne spune aici, depărtați-vă de ei, nu le deschideți ușa, nu le spuneți bun venit. Păi frate, unde-i dragostea? Păi dragostea în adevăr este ceea ce am înțeles mai înainte. Dragostea în adevăr se manifestă, repet, față de credincioși și iubirea față de oameni care nu-L cunosc pe Dumnezeu, dar pentru aceia care zic că-L cunosc pe Dumnezeu și trăiesc în păcate, măcar că zice frate, este bețiv, desfrânat sau defăimător, să nu aveți nicio legătură cu oamenii aceștia, este cuvântul de poruncă a lui Dumnezeu. Și deseori călcăm lucrul acesta, călcăm porunca lui Dumnezeu și credem că facem bine asociindu-ne cu oamenii care trăiesc în imoralitate, cu oamenii care trăiesc în dezbinare. Adevăr și dragoste, ele merg împreună. Se spune de pildă în epistola lui Pavel către Efeseni, în capitolul al treilea, în versetul 15, de pildă, ci credincioși adevărului,
prin dragoste să creștem în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este capul, adică Hristos. Dragostea nu se poate exprima în limitele Scripturii decât atunci când trăim în adevăr, decât atunci când suntem credincioși adevărului cuvântului lui Dumnezeu. Credincioși adevărului în dragoste să creștem în toate privințele. De ce poate uneori creșterea noastră duhovnicească stagnează sau poate dă înapoi? S-ar putea să fie și pentru faptul că amestecăm lucrurile. Pentru faptul că nu ascultăm de cuvântul, de porunca lui Dumnezeu. Deci inclusiv viața de dragoste este o poruncă a lui Dumnezeu. Și spunea Domnul Iisus Hristos celor 11 ucenici cu care era la masa de părtășie, Iuda ieșise afară, deci celor 11 ucenici, de spune această poruncă în Ioan capitolul 13, vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu, în acest nucleu, pe acest teren al părtășiei frățești se manifestă și se solicită dragostea frățească, nu pe alt teren. Dumnezeu să ne ajute să putem înțelege, să putem primi și mai cu seamă să putem trăi, așa cum spuneam, adevărul. Să înțelegem adevărul, să-L cunoaștem prin Scriptură și prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și mai apoi să îl putem trăi așa cum ne cere Domnul. Viețuirea după poruncile Lui. Aceasta și dragostea stă în viețuirea după poruncile Lui. Dragostea are acest culoar, dragostea are aceste repere, dragostea are aceste limite, și anume poruncile lui Dumnezeu sau cuvântul lui Dumnezeu. Fără îndoială că dacă inima noastră este în totul a Domnului Iisus Hristos, cum ne-am dorit să fie, vom înțelege cum trebuie cuvântul și cu atât mai mult vom căuta prin har, prin rugăciune să ne ajute Domnul să trăim acest minunat adevăr al cuvântului Dumnezeu în dragoste. Sigur că dacă Dumnezeu ne va ajuta, frații vor putea merge mai departe, sunt încă destule aspecte de subliniat, cred, din această scurtă, dar foarte expresivă epistolă, așa cum spunea un frate, este față de dimensiunea unei epistole, unii credincioși au numit-o cartea poștală a lui Dumnezeu. Deci lucruri concentrate, scurte, notam aici, găsisem undeva că în originalul grecesc această epistolă are doar 245 de cuvinte, scurtă. Așa cum am văzut-o și noi, puțin mai mult decât o jumătate de pagină, dar cât de mult ar însemna să ne adâncim privirea, să medităm la ea, să căutăm să înțelegem cuvântul și, așa cum spuneam, mai mult decât atât să trăim acest adevăr. Domnul să ne ajute să putem continua și altă dată, dacă vom mai fi pe pământ, meditația noastră asupra acestei frumoase epistole apologetice, dar totodată o epistolă care îndeamnă să trăim în adevăr și în dragoste. Amin. Amin.